Hello guys! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube! Sunt foarte entuziasmată pentru că astăzi facem primul unboxing! Mi-am adus aici și foarfecă și tot, nu am deschis paletul, abia l-am primit, deci abia a venit curierul și sunt foarte entuziasmată. Vă arăt doar atât. Deci spune că a costat 144 de lei și 23 de bani. Și este de pe Make-up. Efectiv, așa se numește site-ul. L-am descoperit din greșeală. Am să vă vorbesc puțin înainte de a vă vorbi despre produse. L-am descoperit din greșeală. Se numește exact așa, Make-up. Și efectiv are o groază de produse care sunt originale și care au un preț foarte mic. Adică, de exemplu, rimelul ăla pe care abia aștept să mi-l cumpăr și pe el, tot de pe același site, de la Maybelline Less Sensational, costă normal 40 de lei, la noi în magazine pe site este cu 26, adică e o diferență. Și azi mi-am cumpărat produse de păr, cum am spus, am să fac unboxing împreună cu voi, din, cred că v-am spus chestia asta în ultimul videoclip, în partea a doua de la rutina mea de păr, pentru că v-am spus că vreau să-mi schimb rutina, vreau să încerc produse noi și am găsit o gamă interesantă, dar asta să vorbim pe parcurs. Până atunci, haideți să ne luăm prima impresie, pentru că nu mai pot de nerăbdare, efectiv. Să știți că nu am cutter, așa că am să încerc să nu-mi tai fața pe aici. Așa că am să mă strădui să deschid chestia asta drăguț. Sper să nu tai vreo ceva dinăuntru, deși sper să nu am ce tăia. Deci nu știți cât am așteptat să vină acest colet. Efectiv, sunt foarte entuziasmată. Bun! Și cutiuța este open, deja văd ceva drăguț. Faptul că sunt ambalate în hârtie și nu am cerut chestia asta, adică știți că pe Notino poți să alegi să dai 5 lei și să fie ambalat în ambalaj reciclabil, adică în hârtie. Eu pe site-ul ăsta n-am văzut așa ceva, deci au venit singure, ceea ce este un lucru bun. Pentru cei care țin chestia asta, ok, o groază de hârtie și ia să vedem cum stă treaba. Asta este primul pachet, avem aici în cutie două pachete, sper că vedeți bine. Iar în primul pachet se află One eternity later. Ok. Deci, mi-am cumpărat un balsam de păr cu aloe vera. Toate produsele, aproape toate produsele, sunt de la Dr. Sante, care este o marcă rusească din ce am văzut pe internet. Ăsta este foarte concentrat, cu 100% de 100% suc de aloe vera, așa spune aici, juice. Ia să vedem. N-avem ce să vedem. Care sigiliu? Ok. Încă un punct bonus. Asta e clar că... Ok. Miroase divin! Deci miroase divin. Și e o cantitate destul de mare. Sper că am factură pe aici, pe undeva. Dacă nu, și trimit carton. Am să caut pe telefon și am să vă las prețurile. Apoi mi-am mai luat acest peeling pentru piele. Adică gen pentru corp, vreau să zic, mă rog, e logic, e pentru piele, Ana, ce naiba ai. E pentru corp, care a costat 6 lei, asta știu sigur. Și foarte multă lume zicea că este foarte bun. Ne l-am luat cu trandafir negru, deja simt particulele astea super bune pentru corp, nu pentru față. Oh my god, deci trandafir e cu trandafir negru, deci miroase divin. Și chiar dacă este mititel, am să mai îmi iau sigur, are 100 de grame și v-am zis să-mi dat 6 lei. Dar, Doamne, l-am făcut de ruj. Miroase divin, deci divin. Și de produsele de la Joanna am auzit lucruri destul de bune. Am să încerc să vă arăt produsele așa de mai aproape ca să puteți să vedeți exact cum arată. Și crema asta, balsamul de păr are 200 de mililitri și am dat pe el până în 15 lei.
Adică și multe persoane l-au recomandat pe site, cam așa arată și balsamul de păr. Apoi, ups, mi-am mai luat acest ulei de păr pe care am așteptat cu pompiță, cu spray eram să zic, cu pompiță. L-am așteptat o groază să se bage înapoi în stoc. Lumea zicea că este foarte bun și m-am făcut curioasă. Asta cred că a costat 41 de lei, dar oricum am să vă las prețurile pe ecran. Și miroase și asta super bine. Este pentru regenerare din ce am citit eu pe site. Așa și așa, pulverizați una-două pompițe înainte de șamponare, ca produsul de îngrijire și tratament sau ca produs de finisare. Ok, o să văd eu asta mai încolo. Oricum era pentru regenerarea fiorului de păr, e de la Matrix și e o cantitate destul de mare, adică chiar îmi convine să dau 41 de lei pe uleiul ăsta, mai ales dacă o să fie blană bombă, cum zic persoanele care au comandat acest produs, o să fie excelent. Apoi, ultimul produs din această hârtie este acest spray, tot de la Matrix. Cred că nu v-am arătat bine uleiul ăsta, să vă le arăt așa mai de aproape. Să știți că miroase divin. Normal nu-mi plac mirosurile indiene, parfumurile indiene, dar asta miroase chiar bine. Și alt produs de la Matrix este acesta, care este un spray 20 de beneficii, zice aici. Se numește Matrix Total Results Miracle Creator, bla bla, cred că ați înțeles voi, care este un spray foarte multifuncțional, am zic, multifuncțional. Dar să găsesc aici în română, ciuci, română. Oricum, este foarte bun, este în ton cu, ok, miroase foarte bine, este alb, dacă puteți vedea. E destul de lichid, este tot așa în ideea ca Johnson's Baby, doar că tot așa foarte multă lume l-a recomandat și am zis să-l încerc și într-o cantitate destul de mare, 200 de mililitri și am dat pe el 38 de lei, cred, adică un preț super bun și abia aștept tot așa să încerc. Apoi, mai am două produse să vă prezint, că 6 produse mi-am luat, adică aruncăm cutia deoparte, le aducem peste aici ca să le puteți vedea. Și următoarele produse sunt foarte bine ambalate în hârtie. One eternity later. Eram cea mai entuziasmată, sincer. Stați așa că una vine cu... Oh! Genial! Mi-am luat două măști de păr din aceeași gamă, aș putea spune, cu ulei de argan și keratină, doar că asta este intensiv repair, adică gen o variantă mai compactă și mai intensivă. Și apropo, ador chestia asta, faptul că are acest căpăcel așa, care deja l-am tăvălit, care miroase super bine și asta. Și gen asta este varianta intensiv repair. Stați așa că acum nu mai reușesc să pun la loc. Hai cu mama, hai. Așa, intensive repair, asta este varianta simplă, cred. Ok, crema asta are o textură super, este gen destul de densă, aș putea spune. Se simte super bine, adică gen până și pielea mea a absorbit crema asta super bine. Dacă mă enervez, o folosesc ca cremă de mâini. Și asta care este puțin prăfuit, să zic așa, de la hârtie, este varianta mare, doar că nu este gen intensiv, este doar repair. Adică sunt cam același produs, doar că nu știu ce au în plus, în fine, dar am luat una, asta a costat, asta chiar nu știu să vă zic, asta știu că a costat vreo 30 de lei, ceea ce tot nu este foarte mult pentru o cremă de 1 kilogram, exact cum îmi place mie. Ia să vedem dacă au același miros. Capacul sigur ăsta e transparent. Asta miroase puțin mai dulce, dar oricum îmi place foarte mult cum miroase bine și abia aștept să le folosesc. Deci,
Sunt foarte încântată. Chiar acum am să caut pe site, de față cu voi, pe calculator. Excuze-mă. Sau mai bine pe e-mail, că acolo în e-mail am toate astea. Sper să fie a meu. E bun. Ia să vedem. Ordinul tău de comandă. Bun. Aici. Deci, cum v-am spus, pe acest peeling am dat 6 lei. Pe acest spray am dat 38 de lei și 59 de bani. Apoi, pe masca asta, îngrijire intensivă cu ulei de argan și keratină, Dr. Sante Argan Hair, am dat 14 lei. Apoi, pe balsam am dat tot așa 14 lei, care este pentru reconstrucție. Balsam concentrat pentru păr, reconstrucție Dr. Sante Aloe Vera, care miroase super bine, v-am spus. Apoi, pe masca asta imensă am dat 30 de lei și 69 de bani, iar pe ulei, cum am spus, am dat 41 de lei și 57 de bani. Deci, mi-am luat foarte multe produse din punctul meu de vedere, excluzând asta că este pentru corp, dar abia aștept să-l încerc, cu un preț super bun. Și acum, haideți să facem un experiment împreună și să căutăm aceste produse, pentru că știu că cele de la Dr. Sante se găsesc și pe Notino. Și Doamne, ce piele fină mi-a lăsat această cantitate infimă de cremă care a rămas pe capac, gen pe mâini. Am mâinile foarte hidratate. Bun, ia să căutăm Dr. Sante. Cum am spus, este o marcă rusească, deci m-am documentat un pic despre ea. Oamenii recomandau produsele, au zis că sunt foarte bune și eu mi-am creat singură această rutină. Nu vă zic ordinea în care să le folosesc, o să o păstrez în momentul în care o să fac un videoclip despre cum s-a schimbat rutina mea de păr, dar în principiu m-am documentat puțin pe internet și lumea spunea că sunt produsele destul de bune, adică raportul calitate-preț este foarte bun și despre ulei și acest spray tot așa că sunt foarte entuziasmată să le încerc, ba chiar am să încerc acest ulei imediat după ce termin acest videoclip sau da, am să încerc după acest videoclip pentru că mă spăl diseară pe cap și am vârfurile puțin uscățive, dar ei au o gamă foarte mare de produse, au mască hidratantă, strălucire pentru părul uscat și fragil cu cocos, au ulei pentru păr deteriorat cu ulei de macadamia, care costă 19 lei, ceea ce uleiul de macadamia, să știți că este foarte bun pentru păr. Au spray care stimulează creșterea părului. Despre asta nu știu ce să zic, nu cred în creșterea părului cu produse, dar ați putea încerca. Tot așa, mască la 1 kg, 21 de lei pentru creșterea părului, ulei stimulant, balsam stimulant, apoi șampon pentru păr gras și lipsit de strălucire, ser regenerator pentru vârfuri despicate cu keratină, mască hrănitoare și regeneratoare pentru părul fragil lipsit de strălucire, spray pentru păr deteriorat. Ce mai au aici? Ia să ajungem la astea pe care le am eu. Uite, gama cu aloe vera. Eu v-am zis, am dat pe crema asta 30 de lei, aici este 34, aici este 21, iar eu am dat pe asta mică 14, deci pe Notino cea mică este 21, iar pe site-ul ăsta este 14. Ia să vedem ce mai am de aici. Nu găsesc balsamul ăsta de păr, dar din ce am văzut aici pe la balsamuri și astea sunt destul de scumpe, dar și cantitatea e mare, adică e 1 kg la 35 de lei. Da, nu știu. 20 de lei. Ar fi unul de ăsta mic de 200 de mililitri, iar eu am dat pe el 14. Da, apoi ia să vedem, știu că am văzut și produsele de la Matrix. Ia să vedem. Matrix Oil Wonder Indian Alma. Aici costă 42, am dat
41 și 50 de bani. Deci e o economie de 50 de bani. Asta puteți să-l luați și de pe Notino. Apoi, ia să vedem, Matrix, Miracle, ce era? Total, Result, Magical, nimic. Ia să facem așa ca să nu scriem tot și ștergem și scriem Miracle, Așa. Deci, îngrijire multifuncțională pentru păr. Aici este 43 de lei, iar eu am dat pe el 38,50. Deci da, este o economie. Și aici arată niște rezultate, arată că, da, nu știu dacă vedeți de chestiile astea de pe masă de la mine, dar arată că fetei respective, înainte să folosească uleiul, avea părul, nu știu dacă a făcut ceva să fie ondulat sau nu, dar pare mai ondulat și mai uscat și după folosirea lui, după folosirea acestui spray, pare mai lung, adică ca și cum ar mai fi crescut în lungime și ceva mai hidratat și mai aranjat, aș putea spune. Așa că, haideți să căutăm, stați, am uitat, vreau să vă mai arăt un exemplu de site-ul ăsta și alte site-uri. Haideți să căutăm pe Notino, rimelul ăsta de care vă tot zic eu și abia aștept să-l cumpăr și cade carcasa de la calculator. Așa, bun, deci, Maybelline Lash Sensational. Aici costă 39 de lei, iar aici, stați așa cum am uitat la oglinzi, eram curioasă dacă au oglinzi cu LED-uri. Maybelline, Maybelline Lash Sensational, 26 de lei în varianta maro, da, și 27 de lei în varianta neagră. Same product, different price. Deci, asta este un alt exemplu și au o groază, efectiv au o groază aici. Dacă vă duceți, nu știu, la machiaj și dați pe orice, efectiv, până și rujuri, până și aveți o groază de chestii mult mai ieftine decât pe celelalte site-uri. Nu pot să spun că toate sunt mai ieftine, pentru că am văzut și chestii care sunt mai ieftine. De exemplu, pe fondul meu de ten de la Insta Perfect, care l-am luat de pe Pink Panda, am dat 23 de lei, aici este 32 și cred că este aceeași cantitate, nu cred că, da, e aceeași cantitate. Nu cred că e vreo diferență. În schimb, vreau să-mi cumpăr, vă mai zic ce vreau să-mi cumpăr, dar mi-am adăugat deja în coș, o pensulă. Am văzut niște pensule interesante care ziceau că sunt bune și sunt de la Donegal, adică așa se numește marca. Vreau să mai iau încă o dată concealerul pe care l-am eu de la Essence pentru că se termină, un rimel, nu mi le-au încă pe ăla de la Lash Sensational pentru că s-ar putea să fi descoperit ceva la fel de bun într-un preț mai mic și vreau să încerc fondul de ten de la Maybelline Fit Me și cam asta momentan am adăugat în coș 4 produse. Și pe toate astea, deci pe un rimel, pe fondul ăsta de ten, pe concealer și pe pensula asta care e o pensulă de blending, aș da 65 de lei momentan. Adică, concluzia, chiar se merită să intrați pe site-ul ăsta și să checkuiți câteva produse pe care le folosiți de obicei sau în caz de vreți să vă luați ceva pentru că este foarte bun. Este, vă mai zic o dată, site-ul se numește Makeup Be Brandy, Be Trendy, este reclama lor. Așa că cam asta este videoclipul despre produse. Am să revin cu noua mea rutină de păr, zic corect? Nu știu, sunt prea entuziasmat deja ca să mai gândesc și finalul. Oricum, o să revin cu noua mea rutină de hair. Mă rog, ați prins-o voi, nu mă mai chinui. Am să revin cu ea în momentul în care am să o aplic, am să o testez măcar 2 săptămâni. V-am zis, mă spăl de 2 ori pe săptămână, adică nu pot să spun că vin după câteva zile, adică după o singură spălare, să spun. Așa că o să ne vedem în 2 săptămâni de acum încolo și am să vă povestesc cum sunt produsele,
cum le aplic eu, în ce ordine, cât timp stau cu ele sau ce fac cu ele în momentul în care o să ajung să le folosesc. Cu acestea fiind spuse, nu uitați să mă urmăriți și pe Instagram pentru că mai postez chestii și acolo destul de interesante. O să vină și mai multe chestii pe Instagram, vreau să mă ocup și de pagina mea de Instagram și nu uitați să dați like, share-ul nostru de share-uit informații dacă mai sunt persoane care nu mă urmăresc sau prieteni pe care aveți și nu mă urmăresc și doresc să cumpere, nu știu, produse ceva mai bune, dar și ieftine, spuneți-le unde să mă caute și ne revedem în videoclipul următor. Dar înainte de asta, dați și un subscribe ca să fiți tot timpul la curent cu ceea ce postez. Bye!